Salutare! Eu sunt Gabi, iar astăzi o să vă arăt ce s-a întâmplat în ultimele 2 luni la orfelinatul de urși. Am avut parte de o toamnă cu peripeții anul acesta. Un urs mare din sălbăticie s-a stabilit timp de câteva săptămâni în zona proiectului și ne-a dat mari bătăi de cap atât nouă cât și puiilor aflați în grija noastră. Acest urs căuta mereu locuri prin care să intre în țarcuri, a umblat atât de mult pe lângă ele încât în unele zone și-a făcut adevărate cărări. Am petrecut mult timp afară ca să încerc să aflu care sunt obiceiurile și locurile preferate. Toată pădurea era împânzită de urmele acestuia, a și reușit de mai multe ori să intre în țarcul unde sunt puii, săpa pe sub gardurile electrice sau sărea peste ele unde terenul îi permitea și de câteva ori a reușit să le rupă și să intre, în mare parte în timpul nopții. Era în căutare de hrană, iar ceea ce dădeam puiilor era de mare interes pentru el. Rutina ne-a fost dată peste cap, în timpul zilei patrulam pădurea și când vedeam ursul îl goneam. Din fericire, de fiecare dată când ne observa, fugea și nu dădea semne că ar fi agresiv față de om. Am avut o grămadă de reparații de făcut după acest urs, am reparat gardul unde a fost rupt, l-am întărit în zonele unde îi vedeam urmele, l-am înălțat pe unde a sărit și am pus fire suplimentare unde încerca să sape pe sub gard. Cu toate eforturile noastre, acest urs a omorât și mâncat parțial 4 pui pe parcursul a 2 luni. Restul micuților au fost foarte speriați, stăteau mai mult prin copaci, coborau doar când se simțeau în siguranță ca să mănânce. Astfel de evenimente sunt foarte rare aici. Ultimul incident de acest fel a avut loc aproximativ acum 10 ani, când niște pui au fost omorâți de către un urs sălbatic. De câteva zile nu am mai văzut nicio urmă nouă a acestui urs, semn că e posibil să fi părăsit zona. Cu toate acestea, la începutul anului viitor, după ce zăpada se va topi, plănuim să construim încă un rând de garduri electrice pe lângă întreg complexul de țarcuri, ca metodă de prevenție. Puii rămași au început în sfârșit să coboare de prin copaci și se comportă normal. Ne făceam griji că nu vor acumula destulă grăsime pentru somnul de iarnă, dar zilele trecute i-am putut vedea pe toți prin teleobiectiv și în mod surprinzător micuții sunt în formă foarte bună. Li s-a dezvoltat complet și blana de iarnă, mai deasă și mai lungă. Dacă nu vor mai fi deranjați, în scurt timp ar trebui să înceapă să-și sape brâloc pentru somnul de iarnă. Apetitul a început să le scadă, așa că nu mai avem așa de multă treabă cu hrănirea. În continuare suntem în alertă, verificăm zilnic țarcurile și încercăm să vedem puii de la distanță. Luna aceasta vom mai publica un episod Eroi printre urși și vom recapitula ce s-a întâmplat anul acesta aici, așa că ne revedem la sfârșitul lunii. Eu sunt Gabi și dacă vă place ce ați văzut, nu uitați să dați subscribe la canalul nostru de YouTube, like la pagina noastră de Facebook WWF România, follow pe Instagram wwf.românia, iar dacă doriți să-i ajutați pe micuții aflați în grija noastră, o puteți face prin linkul de aici.